Andrei, uite aici. Uite aici, mama. Aici. Hello. Lasă-l pe tata. Aici, uite. Dă-le jos. Facem buf. Facem buf. Cum facem buf? Andrei. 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 Lasă cartea acum. Nu citim acum, mama. Uite aici. Buf! Mai punem o dată. Mai punem. Hai să mai punem. Face buf. Face buf, Andrei. Face buf. Face buf. Buf! Mai pune mama o dată. Mai pune. Face buf, Andrei. Buf! Cade, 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 cade. Cade. Nu, cade, nu, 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 nu. Buf! Așa, și așa, și așa și nu o să cadă. Nu o să cadă. Să vedem. Nu, nu, nu. Nu, să nu pui mâna, să nu pui... Nu, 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 nu! Nu, pune tu atunci, pune tu. Pune! Nu, nu! Pune tu așa. Pune tu așa.